Bine te-am găsit! Pentru a asculta povestea Domnului Somnușor, te rog, așează-te confortabil pe spate, închide ochii și inspiră și expiră adânc. Așa. Încă o dată, inspiră pe nas și expiră ușor pe gură. Și încă o dată. Fantastic! Te descurci foarte bine. Acum e timpul să respiri normal. Eliberează-ți pieptul de orice greutate. Corpul tău devine ușor și relaxat, iar brațele și picioarele tale parcă plutesc. Domnul Somnușor apare atunci când e liniște profundă. Să încercăm să-i auzim pașii. Ai auzit? Este aproape. Se spune că Domnul Somnușor vine în pași de liniște și aduce vise minunate copiilor din toată lumea. Este un om blând și scund, cu ochelari de vedere. Are ochii albaștri, părul șaten și o mustață misterioasă, să spunem. Niciodată nu iese la fel când se bărbierește. Este poștaș de meserie și poartă pe umăr o geantă roșie în care îndeasă mereu un teanc de scrisori. Ceea ce nu știu mulți este că Domnul Somnușor are un stilou fermecat. Acest stilou fermecat poate scrie singur, fără încetare, orice vrei și ce nu vrei. De cele mai multe ori, nimeni nu-i dictează ce să scrie, dar stiloul știe singur ce are de făcut. Acesta bate în masă de 3 ori când termină o scrisoare, iar Domnul Somnușor verifică ce a scris și apoi îi dă altă foaie. Ce lucru fantastic, nu-i așa? În scrisorile sale, Domnul Somnușor pune cuvinte, dar și imagini. Dacă în timpul zilei un copil este neascultător și face fapte rele, Domnul Somnușor îi trimite în vis o scrisoare cu bunele maniere. Dacă în timpul zilei un copil este respectuos și face fapte bune, Domnul Somnușor îi trimite în vis o scrisoare cu o comoară ascunsă. El îi îndrumă pe copii către o lume mai bună și nu oferă pedepse, doar sfaturi. Ascultă! Domnul Somnușor este aici. Simți cum somnul te cuprinde și liniștea te încântă? Pregătește-te pentru visul tău. Să-mi scutur haina de praf. Ce drum lung!
ho! Mă bucur să te cunosc. Am călătorit mult să ajung la tine, copil bun. Ți-am trimis multe vise frumoase. Sper că le-ai primit. Acum te invit să te relaxezi. Lasă genele să cadă și somnul să te vadă. Corpul se odihnește și mintea se liniștește. Mie îmi place liniștea atât de mult. Cine sfărâie? Bunul meu prieten Stiloul. A fost drum lung până aici. Să-l lăsăm să doarmă. Am multe să-ți prezint. Te invit într-o călătorie magică. La sfârșitul ei poți descoperi un sfat sau o comoară. Depinde de faptele tale de zi cu zi. Urcă pe aripa aceasta de timp. Ea ne va purta pe tărâmul înțelepciunii. Ține-te bine! Am ajuns! Primul loc în care am vrut să venim este aici, la copacul răbdării. Acest copac a apărut acum 300 de ani și de atunci crește în continuu. Îți vine să crezi? Toți cei care trec pe aici stau pentru câteva minute la umbra lui și pleacă mai relaxați și mai răbdători. Să stăm și noi pentru câteva clipe. Aici se află primul tău indiciu pentru a găsi comoara. Acum e timpul să mergem mai departe. Chiar în capătul acestei alei se află brutăria orașului. Cele mai bune turte și pâinici din tot ținutul sunt aici. Sunt mulți oameni care stau la coadă. Vin și călători pe mare câteodată. S-a dus vestea rapid. Bucatele de la brutăria noastră te fac mai fericit. Să ne așezăm și noi la rând. Între timp, cât așteptăm, să ascultăm glasul acestui râu. El îți duce grijile și gândurile negative departe, astfel încât să nu se mai întoarcă niciodată la tine. Gata, ne-a venit rândul. Hai să gustăm din pâinea fericirii. Nu-i așa că e delicioasă? Ia te uită, ai primit și o cheie de ciocolată. Înseamnă că te apropii de o comoară. Iuhu! Acum mai avem o singură oprire de făcut. Mergem la sfătuitorul orașului. Îl cheamă Martin și este un bătrânel foarte înțelept, care poartă un palton verde. Cu fărul său magic
sigur are un indiciu pentru tine, dar mai întâi trebuie să-i asculți sfaturile. Te rog să nu râzi de el. Îi plac atât de mult dulciurile încât mai are un singur dinte. Am ajuns. Aici stă, la casa asta verde. La el în casă totul e verde. Să batem la ușă. Nu este nimeni. Uite, un bilet. Aici scrie: cine ascultă, găsește. Cine oferă, primește. Cine iubește, zâmbește. Cine învață, reușește. Lasă cheia de ciocolată în pragul ușii. În visul tău se va arăta cea mai mare comoară din câte există. Adormi de grabă și așteaptă să apară.